până la ora 19, aproape 48,5% dintre constanțeni au votat. Potrivit datelor afișate de Biroul Electoral Central, 318.981 de constanțeni și-au exercitat dreptul constituțional la secțiile amenajate în județul Constanța. Prezența la vot până la ora 19 a fost următoarea. Colegiul numărul 2, 45,43%, Medgirie, 45,83%, Hârșova, 44,43%, Mihail Cogălniceanu, 49,06%, Cernavodă, 45,27%, Saraiu, 57,13%, Crucea, 41,28%, Cuzavodă, 38,7%, Gârliciu, 48,99%, Pantelimon, 51,61%, Topalu, 54,18%, Tortoman, 41,55%, iar Vulturu, 40,11%. La nivel național, prezența la urne până la ora 19 a fost de 47,34%. Comparativ cu anul 2009, procentul este scăzut. Și asta deoarece la scrutinul prezidențial anterior până la ora 19 votaseră 49,97% dintre alegători.